Dacă castraveții sunt puțini, se îmbolnăvesc sau se ofilesc complet, deseori cauza nu sunt bolile și dăunătorii, ci alte greșeli. Prima greșeală ar putea veni chiar de la răsaduri, care sunt ținute prea mult și sunt scoase târziu afară peste 35 de zile. Ele își pierd vigoarea din cauza că vor duce lipsă de nutrienți. Cel mai indicat la castraveți este plantarea directă a semințelor în luna mai, deoarece este o plantă care se dezvoltă foarte repede. O a doua greșeală este lipsa de spațiu suficient, distanța între răsaduri. Trebuie să fie între tufele de castraveți de cel puțin 20 de centimetri, iar între rânduri de cel puțin 1 metru. Castraveții plantați prea des produc legume mici și puține și uneori duce la apariția bolilor fungice. O a treia greșeală este rotația incorectă a culturilor. Dacă cultivați castraveți pe același loc în fiecare an, atunci cu timpul randamentul lor va scădea și plantele vor deveni mai vulnerabile la boli. Același lucru se întâmplă și dacă plantați castraveți după dovlecei, pepene, verde sau alte curcubitacee. Este foarte indicat să plantați castraveți pe care anul precedent a crescut varză sau conopidă. O a patra greșeală este cultivarea fără palisare sau ciupire. Dacă nu legați și formați restare de castravete, atunci veți obține o recoltă săracă. O a cincea greșeală este irigarea incorectă. Castraveții adoră apa și nu trebuie lăsat pământul să se usuce. Trebuie mulcit locul de lângă rădăcină, iar apa trebuie turnată doar sub tufă și nu trebuie să atingă frunzele. Apa trebuie să fie călduță și trebuie evitată apa rece, deoarece legumele pot fi amare sau pot căpăta o formă neregulată. Înțeles, un alt motiv ar mai putea fi o fertilizare incorectă, prea multă sau prea puțină. Chiar și o lumină prea puternică poate provoca arsuri la castravete pe frunze, iar legumele pot fi amare și zgrunțuroase. Cel mai bun loc pentru castraveți este semiumbra.